Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Capricorn. Să vedem despre ce este vorba. Această lună a debutat cu o lună nouă în Săgetător, care pentru voi a activat casa a 12-a. Aici regăsim câmpul de energie la care suntem toți conectați. Totul este interconectat, iar pentru voi în această lună lucrurile parcă ies la iveală. Vreau să știu adevărul. Are o conotație foarte spirituală atât Săgetătorul cât și luna nouă. Adevărul iese la suprafață sau sunt în căutarea adevărului. Dar adevărul interior, tot ceea ce deținem noi la nivel personal, autocunoașterea noastră și chintesența noastră divină. Orice plan ați avea voi pe parcursul acestor zile, în acest timp, în această lună, este bine să le știți doar voi, să le prețuiți doar voi, pentru că așa veți avea șanse să manifestați cel mai repede dorințele voastre interioare cele mai arzătoare. Apoi Marte, planeta acțiunii, a intrat în retrogradare în zona banilor celorlalți. Casa 8-a, unde regăsim și detalii despre datorii, taxe, impozite, resursele împărțite cu ceilalți, banii partenerului, intimitatea, fricile, pentru că este o casă a subconștientului, este o casă karmică. Leul este generozitatea și iubirea, iar Marte, acțiunea și voința noastră. Această retrogradare spune mă retrag puțin sau a venit vremea să înfrunt cele mai mari frici, să le invit la ceai, să stau față în față cu, și pun ghilimele, demonii mei pentru a-i stăpâni. Asta este o lună foarte puternică pentru voi în care puteți face niște lucruri de care vă era teamă. Să faceți toate cele lucruri de care vă temeați, dar cu foarte mult curaj și să reușiți cu brio. O lună de succes. De asemenea, mai pot înceta niște colaborări în cazul în care vă gândeați la acest lucru, vă puteți retrage dintr-o activitate sau din cadrul unor contracte, foarte diplomatic, fără să fiți trași la răspundere. De asemenea, mai poate fi vorba despre faptul că acum vă revin niște drepturi, niște bani, cu care puteți achita niște datorii mai vechi. Ceva gânduri care v-au venit prin luna august, să spunem, se pot contura acum. Puteți vedea niște rezultate concrete. Neptun și-a revenit în sfârșit și a reluat mersul direct în Pești, pe zona casei a 3-a. Aici regăsim tot ceea ce are legătură cu gândirea, vorbirea, cursurile care durează puțin, drumurile, parcurse pe distanțe scurte, tot ceea ce implică familie extinsă, frați, comunitate, cartier sau comercializarea unor lucruri, negocierea unor lucruri. Peștii sunt arhetipul infinitului, un ocean de diversitate, iar Neptun cel care ne permite să ne conectăm cu acest plan eteric, pentru că dacă există în imaginația noastră, se poate concretiza, materializa și aici în planul fizic. Asta înseamnă că se pot clarifica niște comunicări, niște negocieri, că puteți să vă înscrieți la niște cursuri sau că puteți acum extrage logic niște concluzii din niște discuții avute anterior. Dacă ați simțit că sunteți epuizați psihic, că aveți ceață mentală, în perioada aceasta vă liniștiți, lucrurile devin mai clare, dintr-o dată, de pe astăzi pe mâine. Aici se regăsește și Saturn, care vă ancorează. Este ca și când dacă tu crezi acum că un anume curs este util pentru tine și că îți oferă rezultate concrete, te ajută, real vorbind, în dezvoltarea personală, fă-l pentru că îl și termini. Sau nu-ți mai pierde timpul cu lucruri care sunt inutile. Degeaba crezi tu anumite lucruri. Cade mirajul, devine totul clar precum cristalul. Venus își începe și ea tranzitul prin Vărsător în sectorul banilor. Asta înseamnă banii veniți din muncă proprie, materiile prime, toate bunurile voastre, stima de sine. Este stăpâna de drept a casei a 2-a, pe unde și începe tranzitul acum, atât că se va regăsi în semnul Vărsătorului. Egalitate, libertate, fraternitate, inovație sau rebeliune. Pe de o parte, s-ar putea să fiți foarte îndrăzneți cu niște cheltuieli în această lună și să investiți în electrocasnice sau tehnologie. Vă bat gânduri în această direcție. Poate fi vorba și despre a investi în online, în ceva ce are legătură cu bănci, pentru că Vărsătorul implică și instituții bancare, mulțimi de oameni, dar vorbim și despre umanitate și despre a fi filantrop. Poate faceți niște donații sau poate fi vorba despre campanii umanitare pe care sau la care să participați acum.
Mai poate fi vorba despre criptomonede, despre a investi în ceva ce are legătură cu bursa, trading-ul, tot felul de lucruri care se pot aplica în acest scenariu. De asemenea, vă crește stima de sine. Este ca și când nimic nu va atinge în această lună, nu luați nimic personal, nu ești tu cu nimic mai bun decât mine. Cam așa stau lucrurile pe zona financiară pentru voi. Ulterior, Mercur își reia mersul direct prin arhetipul săgetătorului, tot în casa a 12-a. Când ori vă ies la suprafață niște amintiri, ori aveți o profundă senzație de eliberare sau de libertate. Săgetătorul este semnul care ne vorbește despre profunzime, despre a ne extinde, a concluziona. Mercur este cel care are grijă de partea logică a gândirii noastre. Așa se face că puteți trage cea mai logică concluzie, dar și cea mai înțeleaptă deopotrivă, în legătură cu niște lucruri pe care voiați neapărat să le descoperiți. Există această elucidare a misterului pentru voi posibilă. Și sigur că avem un tandem aici, pentru că avem parte și de luna plină din Gemeni în aceeași zi, cu reluarea mersului direct a lui Mercur prin Săgetător. Doar că luna plină are loc în casa a 6-a, în opoziție, unde vedem ce facem zilnic, rutina noastră, programul nostru zilnic, sănătatea, locul de muncă, echilibrul dintre locul de muncă și viața personală, mentorii sau animalele de companie. O lună plină vine cu o concluzie, iar Gemeni înseamnă analiză, studiu, logică. Trag o concluzie logică în ceea ce privește ritmul vieții mele sau rutina mea sau ceea ce se întâmplă la locul de muncă. Se pot petrece niște schimbări în rândul colegilor, la nivel de colectiv, sau acum am nevoie de cineva să studiez, să mă învețe anumite lucruri. Poate fi vorba și despre adopția unor animale de companie sau pur și simplu este ca și când m-am convins. Pentru voi, această lună vine cu un nivel foarte puternic de încredere în voi înșivă și cu o convingere personală, sigur că foarte înțeleaptă. Soarele și începe tranzitul pe casa 1 la voi în Capricorn. Voi, ca și arhetip, reprezentați ordinea, disciplina, rațiunea, stabilitatea, antreprenoriatul, dar și exigența. Un soare aici pe casa 1 vă aduce forță vitală, pentru că această casă 1 vorbește în primul rând despre aspectul fizic, corpul fizic, percepția celorlalți despre voi, cum vedeți voi viața și cum navigați zilnic prin viață, cu mai multă disciplină și organizare. Să lăsăm poveștile deoparte și să vedem ce avem de făcut. Asta se întâmplă în prag de sărbători de iarnă. Hai să vedem concret ce avem de făcut. Acum vin sărbătorile, respectăm tradiția. Cam asta spune soarele aici în Capricorn. Pe lângă sănătate, pe lângă vitalitate, pe lângă senzația puternică de a avea totul sub control. Foarte important va fi și faptul că în Berbec, în casa voastră a 4-a, își reia mersul direct Chiron în această lună și aici spunem casa mea, spațiul locativ, familia, trecutul, părinții, proprietățile mele. În retrogradare, Chiron a scos la suprafață rana eternă. Poate senzația aceea de lipsă de apartenență. Acum știu unde mă duc, acum știu care este locul meu. Berbecul înseamnă a fi. Cine sunt eu sau unde sunt eu, pentru că vorbim despre locație, despre casa a 4-a. Poate fi vorba despre o identitate care se schimbă. Voi în casa voastră, stăpân în casa voastră. Poate fi vorba despre o rană eternă căpătată, preluată de la părinții voștri. Poate fi vorba despre vindecare la nivel de familie a voastră, dar și a membrilor familiei voastre, pentru că familia înseamnă mai mulți membri. Ori vă găsiți pe cineva alături de care să începeți o relație și să devină familia voastră, ori se reglează niște lucruri foarte importante au legătură cu familia. Și nu în ultimul rând, fix în prag de an nou, avem cea de-a noua lună nouă din această lună. Luna nouă din Capricorn, de pe casa voastră 1. O hotărâre importantă care stă la baza schimbării. Vă gândiți la o schimbare, vreau altceva mai bun de la viață. Prima lună nouă s-a produs pe casa a 12-a. Deja pe parcursul acestei luni
Veți traversa situații de viață care vă ajută să trageți o concluzie, concluzia potrivită pentru contextul vostru actual și de acum știți ce aveți de implementat. Așa cum am spus, Capricornul înseamnă ordinea și disciplina. Mă reorganizez, mă structurez, iau niște hotărâri și în ceea ce privește sănătatea, aspectul fizic, dar știu și ce vreau eu și cine sunt eu. Atenție că s-ar putea să mai însemne și ceva de genul: dacă nu este ca mine, nu este deloc. Să nu fiți un pic radicali în această lună, pentru că nu vă avantajează neapărat. Însă responsabilitatea și maturitatea vă vor fi de mare, mare ajutor. Deveniți foarte vizibili în ochii celorlalți. Să vedem ce ne spune și oracolul. Ritual și casa a 10-a sau reprogramarea ritualului zilnic, rutinei voastre. Casa 10 înseamnă profesia, se schimbă ceva fie în programul vostru de lucru, fie în drumurile pe care le parcurgeți către locația unde lucrați, fie la nivel de activitate de casă a 6-a. Adică sănătate, rutină, colegi de la locul de muncă, ceva se schimbă aici și se schimbă înspre binele vostru. Optimism. Avem leul aici și numărul 40. Avem și un soare, încredere, creativitate, planuri noi de viitor, să știți, planuri noi de viață, o nouă viziune despre viață. Voi aveți tranzite și se activează pentru voi axa sănătății, a spiritualității. Veți fi o nouă versiune de-a voastră, aveți acces la niște informații care vă dau curaj vouă pe interior. Curaj nu neapărat să pășiți într-o lume mai bună, ci să evoluați voi singuri pe cont propriu. Și un întreg, întregirea. Aici avem Vărsătorul și aici numărul 33. Asta înseamnă: pot să învăț pe altcineva ceva sau învăț de la cei mai buni. Vărsătorul pentru voi se regăsește în casa a doua, a banilor. Învăț ceva, dar care are legătură cu online-ul, cu trading-ul, așa cum am spus, cu bursa, cu criptomonedele, cu băncile. Poate vă angajați într-o bancă sau poate începe să vă intereseze mediul online. Apare ChatGPT 5. Cine știe ce consultanță puteți oferi. Acceptă iubirea. Așa cum spuneam, cine mă iubește așa cum sunt. Dacă nu ești cu mine, dacă nu mă iubești așa cum sunt, nu am nevoie de iubirea ta, poate fi. Pe de altă parte este atracție, este rezonanță. Intrați în rezonanță cu cineva și ceva se întregește. Și la nivel financiar este ca și când ceva transmis de părinții voștri devine al vostru, stăpâniți, dobândiți niște bunuri sau ceva anume se activează în voi la nivel de memorie celulară, la nivel de memorie ancestrală, o informație care vă ajută, dar și pe partea parteneriatelor sau a relațiilor. Intrați în relații potrivite pentru voi sau alături de oamenii potriviți cu care sunteți acum, lucrurile capătă sens, se stabilizează niște situații. Devin mai ușoare pentru voi vremurile acestea. Să vedem ce ne spune și tarotul. Relații, plan material și emoțional. Știu că am întârziat cu filmările, motivele sunt obiective. Facem ce putem într-o lume nebună. În zona relațiilor avem 5 de bâte, regele de monede și 6 de spade. Exact cum am spus, cine nu mă acceptă așa cum sunt, să își vadă de treaba sa. Pe de altă parte, energia vă îndrumă să ieșiți din această idee rigidă și să încercați să găsiți o soluție, pentru că puteți fi mai adaptabili. Neptun, când își reia mersul direct în Pești, pe zona casei a 3-a, ajută la nivel de mentalitate la adaptare. Îndrumă către adaptare și flexibilitate, pentru că Peștii sunt un semn mutabil, adică ajută, energetic vorbind, în interacțiunea aceasta în relații, să fie egalitate, să fraternizăm, să fie nici ca mine, nici ca tine, ci ca noi amândoi.
Ieșirea dintr-un conflict sau o lipsă de stabilitate care v-a stresat până acum poate fi rezolvată pe parcursul acestei luni, pentru că ori începeți niște drumuri în acest sens, ori pur și simplu scăpați de un dute vino. Dacă sunteți singuri, există aici ceva la nivel interior care nu vă dă pace. Cred că ultima voastră relație, din ce văd eu aici, a fost cea care v-a cam stresat și ați rămas în defensivă. Încercați să vă eliberați de acel stres și de acele reminiscențe energetice, pentru că vă încurcă în găsirea unui nou partener acum. Iar pentru cei care sunteți în relații deja formate, voi vă ridicați în această lună deasupra și oferiți ghidare familiei voastre, dar și în cuplul vostru. Este ceva de genul ceilalți se bazează pe voi. S-ar putea pe de o parte să funcționeze bine pentru moment, însă parcă nu este optim. Ceva nu vă mulțumește pe deplin aici. Avem puterea. Să știți că mi-apar cărțile întoarse pentru că așa le strâng eu repede după filmări. Nu le citesc întoarse mereu, doar dacă simt ceva anume deosebit. Puterea. Puterea să las de la mine, puterea să lași de la tine. O discuție serioasă cu partenerul de viață în care conștientizăm că amândoi avem de învățat unul de la celălalt. Și acea frecvență care se atinge în timpul acelei conversații vă duce către iubire. Aveți un partener care vă iubește, dar s-ar putea să fie și un pic mândru sau s-ar putea să fie vorba despre faptul că atât voi cât și partenerii voștri de viață sunteți foarte impulsivi și imediat pornește focul. Este foarte multă atracție, este foarte multă chimie. Voi aici aveți nevoie de timp. Asta simt, asta vă spun. Iar cei care sunteți singuri, stimă de sine scăzută. Leul este în opoziția vărsătorului, unde aveți voi stima de sine. Fix pe casa 8-a, care este intimitatea, sexualitatea. Aici vorbim despre Marte în perioada de retrogradare. O nevoie de intimitate, o nevoie de apropiere de cineva care vă afectează puțin emoțional în această perioadă. Ori pentru că sunteți singuri, ori pentru că partenerul vostru de viață este cumva pe drumuri sau nu locuiți împreună. Și puteți discuta despre aceste lucruri pentru că există soluții. Eremitul. Posibilitatea de a găsi niște soluții sănătoase la provocările pe care le aveți în relație. Și nebunul. Să găsim alternativă pentru a face lucrurile să funcționeze pentru noi doi. Iar pentru cei singuri, posibilitatea de a întâlni pe cineva. Nu trebuie să fiți ca nimeni altcineva. Un început, mesaje, conversații, gânduri care se pot materializa, idei și vești. Poate apărea cineva nou în viața voastră, vă poate scrie cineva, puteți cunoaște pe cineva în timpul, să spunem, drumurilor pe care le faceți voi cu interes administrativ pentru casa voastră sau a drumurilor voastre zilnice, când traficul este blocat și faceți un ocol, spre exemplu. Este un fel de surpriză. Este un fel de eveniment neașteptat care este aici în potențialul vostru energetic, dar care va aduce foarte multe beneficii. O luăm de la început, discutăm despre o revenire, discutăm despre o împăcare. Să vedem la nivel de plan financiar. Oho, aici stați bine, aici vă reveniți, aici așteptați niște rezultate sau sărbătoriți ceva. Revin niște bani către voi, încasați niște bani sau puteți achita. Ori un credit pe care l-ați făcut și este o sumă destul de mare, dar reușiți voi sub o formă sau alta, ori reluați niște activități foarte bănoase care vă aduc venituri. În plus, pe de altă parte, unii dintre voi așteptați niște rezultate, așteptați să fiți încoronați, așteptați un rezultat, dar rezultatul acesta, chiar dacă întârzie puțin, să știți că va aduce foarte mult succes. 6 de cupe este o colaborare, iar 4 de bâte o sărbătoare. Mai poate fi vorba și despre faptul că puteți începe o idilă, o relație cu un colaborator, cu cineva, coleg de la locul de muncă. Poate fi și acest lucru posibil.
Revenire financiară aici, un bonus, bani în plus, stabilitate. Avem moartea, transformarea, așteptarea ea sfârșit. Începeți anul foarte hotărâți sau începe anul diferit. Se poate încheia ceva pentru ca altceva să înceapă. Este ca și când m-am plictisit aici, simt nevoia să fac mai mult și puteți face și niște cursuri și o pregătire sau puteți activa într-un domeniu complet nou pe care îl studiați acum. Lumea o voi citi în poziție normală. Ceva se încheie și altceva începe. Pentru unii dintre voi poate fi vorba și despre faptul că opuneți rezistența unei schimbări și schimbarea este inevitabilă. Să încercați să nu vă prindeți de ceva vechi, pentru că altceva mai bun apare. Regele de cupe. Veți fi foarte mulțumiți de rezultat. Începeți anul cu bine. Satisfăcuți personal. Bucuroși de o reușită. Pe de altă parte, este și o sărbătoare, o petrecere la care mergeți. Trebuie să vă luați o vacanță, să puneți puțin în pauză activitatea personală, să vă luați un concediu, pentru că vă face bine. Familia, un nou colaborator, o nouă colaboratoare, o nouă colaborare. Lucruri pe care vă puteți baza. Pentru unii dintre voi poate fi o moștenire sau ceva bani, ajutor din partea părinților, mai ales pe linie paternă, să spunem. Suport, sprijin, ajutor. Se întâmplă ceva pe zona voastră profesională și este extraordinar de bun acest început. La nivel emoțional și medical avem cavalerul de monede, judecata și 6 de monede. Este mulțumitor, dar ar trebui să fiți puțin mai atenți la sănătatea voastră. Sunteți liniștiți. Încheiați anul în liniște. Aceștia sunteți voi, pe acest element de pământ. Cavalerul de monede este o idee nouă, un plan nou de viață. Ceva ce puteți reconsidera, ceva ce puteți remedia sau vă apare din nou în minte o idee mai veche pe care ați avut-o, niște planuri vechi care devin noi acum într-un nou context. Poate fi exact așa. Dacă înainte nu a fost momentul potrivit, acum îl fac. Medical vorbind, să aveți grijă la flora intestinală. Absolut toate bolile pleacă din stomac. Și aici mai pot fi provocări pe zona aparatului reproducător, pe colon și tot ce ține de acestea. Sunt singurele provocări care ar putea apărea. Pe lângă amețeli și oboseală. 10 de monede. Sărbătoresc ceva. Sunt alături de familia mea. Niște planuri care implică familia. Dar și pe zona aceasta profesională, să știți. Poate o afacere alături de familia voastră sau este o moștenire. Este ceva legat de familie. Și din nou 7 de monede. Am auzit un ceas. Tic-tac. Este ca și când ori a venit timpul, ori se apropie un moment. Și momentul este bun. 10 de bâte. După o lungă așteptare, lucrurile se schimbă. Scap de ceva. Vedeți că aici este și epuizare, și oboseală, și împărăteasa. În sfârșit, mă liniștesc. Asta mi se cuvine mie. Și sunt și niște bani. Pentru unii dintre voi este chiar o sumă frumoasă de bani. O mică avere. Nu știu de unde faceți rost de ei, dar vă spun ce văd. Femeia privilegiată, numărul 12. Din străinătate, ceva ce implică străinătatea. În tot cazul nu este ceva local neapărat din locul în care vă regăsiți voi acum. Mai ales dacă sunteți în străinătate. Pot fi orice fel de afaceri, orice fel de domenii de activitate, orice fel de context, dar care implică cumva ideea de străinătate sau de la distanță. Mai bine mai târziu decât niciodată. Așa este pentru voi și este o lună în care veți fi mulțumiți. Și la nivel de relații este ceva ce vă împlinește și la nivel de profesie și la nivel medical. Aveți grijă la energia feminină și la limfă.
la imunitatea voastră. Poate detoxifiere ar fi indicat. Uite, împărăteasa este arcana Taurului și pentru Taur avem sistemul endocrin, tiroida, hormonii. Să aveți grijă. Să vedem ce ne spun și talismanele. Ceva ce se încheie. Am încheiat și cu asta am încheiat, mă relaxez. Este și un concediu acolo. Muzică și voie bună, câteva zile libere. Parcă nu vreți un concediu sau nu vreți să înceapă anul. Uite, a venit timpul. Vedeți exact ce am spus. Se învârte roata. Vine timpul. Post scriptum te iubesc. Vi se cuvine ceva sau este un cadou. Este un bun dobândit, moștenit aici. Mai poate fi vorba despre acest 5 de bâte, care poate oferi indicii despre o ceartă în parteneriate și cu toate astea, chiar dacă nu vorbiți câteva zile, totuși există iubire acolo. Relaxare. Este chiar o iubire frumoasă. Un contract nou, o relocare. Poate fi noroc. Aveți noroc. Și sărbătoriți un noroc, niște vești. O șansă. Un indiciu foarte bun care vă poate ajuta să deveniți independenți la nivel financiar. O mică afacere de familie poate fi aici. O idee strălucită. O lună binecuvântată. Ceva ce se transformă. Uite, a venit și rândul vostru. Fără dramă. Se încheie o perioadă mai dramatică, mai stresantă. Un as de cupe și bufnița. O iubire foarte înțeleaptă. Uite-l pe Marte în Leu în casa a 8-a. Parcă ne iubim, dar la alt nivel. Este o iubire mai profundă. Atenție la dușmani ascunși, aș putea spune, și la oameni invidioși. Atenție că s-ar putea să fie și așa ceva. Sau gelozia cuiva, care sigur că vă poate afecta așa energetic. Intrați în rezonanță cu cineva, ori cu partenerul de viață, ori aveți oameni buni în jurul vostru care vă respectă. Sunteți un maestru, sunteți un profesor sau poate chiar sunteți profesori. Sau puteți începe ceva acum pentru că veți căpăta suficient de multă experiență încât să vă descurcați. Și uite, din nou, elementul timp, a venit timpul. Și pot. O petrecere de an nou foarte frumoasă, foarte romantică, o stare de bine și inițiala D, ceva afirmativ, o confirmare. Poate fi și o dorință îndeplinită, poate fi și ceva legat de o zonă montană care are râuri prin jur. Și voi veți ști dacă aveți ceva planuri să călătoriți într-un loc asemănător. O listă pro și contra. Analizați puțin înainte pentru că veți ști exact care este răspunsul potrivit. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună decembrie minunată, să fiți iubiți, sănătoși și liniștiți. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!